Vamos, vamos, vamos.
Frați și surori, bine ați venit și Hristos a înviat! Acum o să începem cu programul, dar eu le dau la băieții care sunt de aia. Eu nu m-am vrut să vă spun că sunt ceți pozdraviți și din partea mea și din partea preasfințitului Vladica al nostru, Gilavrșat Danil, care n-a putut să vină astăzi aici, că a avut slujbă și la el, dar a spus că e în gânduri și în rugăciuni cu noi. Bine ați venit! Și la mine venea, pe Ion din brață mi-l zbicea, miloară pe Ionel. Puiu, mami, mitite, zorăm însă soră, n-am frate, rămânsă-i cu o fată mică, surioara lui Ionică, dar și pe ea când o crescui, căzi mâna turcului. Trecură și ani și zile, eu trăiam ca vai de mine, nimeni pe lume n-aveam, mila la toți o purtam, mila la toți o purtam. Și-ntr-o zi așa frumoasă, iar veni răturci acasă, poarta ei o desfăcură și intrară în bătătură. Unul la mine venea, iată că nu ardica, iată că nu ardica. Vrea el să-mi taie capul, dar ceva l-a oprit, când la mine a privit, când la mine a privit. Ăsta era Ionel, puiu, mami, mititeu,
Doamne mare a crescut, Doamne mândru s-a făcut, era frumos ca o stea. Pe mama n-o cunoștea, ea taga n-o adica, și capul i-o tăia, lele, lele, Ionele, sufletul viselor mele, ce făcuș mă, Ionel, puiu mami mitite. Hristos a înviat! Eu sunt Cârcioavă de la Slatina, vicepreședinte în Consiliul Național al Minorității Naționale Române din Serbia și Montenegro. Sunt și președinte al Asociației Valea Timocului și sunt președinte la Societatea Culturală Branko Olar din Slatina. Încă ortacul meu Traian a spus toate ce trebuie să spună, eu nu mă vreau să vă citesc o poezie care a scris-o prietenul nostru, că-l cunoașteți toți, Branko Olariu, și care duce nume al folclorului nostru din Slatina. Vreau să vă, nu o să o citesc, numai să o spun, fiindcă o știu la minte. Într-o zi de sărbătoare cu miros de, într-o zi de primăvară cu miros de tămâioară, cu bușimul să strigară și toți frații s-adunară. Toți frații cu suflet bun unul la altul își spun: niciun rău să nu fășim, la tot nața ajutăm. Pișeri uliu ocoliaște și ne spune românește: niciun rău să nu fășeți, la tot nața ajutați. Care ia lumina în mână, jurământul lui să țină, limba noastră să vorbească, neamul nostru să trăiască, să trăim toți sub un soare și să n-avem vorbe reale, și tot bine să ne fie, câte lumea noastră vie. De sub pietre din morminți, strigai noștri mulți părinți, limba lui care o lasă, blestemat să fie în casă. Acum să începem programul nostru cu folclor. Ascultați lume, ascultați lume, numai vorbe bune, vorbe bune și frumoase, să vă ia boalicii noastre. Ascultați, frați și fârtați, mă bucur că mă văd așa adunați. E ce venirăm noi de la Slatina la voi, cu cântice, cu un joc de pe Valea lui Timoc. Obiceiile ne păstrăm. Obiceiile ne păstrăm, cântăm și jucăm. Limba mumii o lasă numai de bunii. Blestemat să fie în casă limba mumii care o lasă. Dar eu vă doresc tot zile frumoase, cu noroc să fiți în casă, cu copii, cu nepoți pe lângă casă. Că atunci e mai frumos pe lume când s-aud numai vorbe bune. Atâta de la mine. Dar eu vă doresc tot zile bune și la mulți ani să ne întâlnim. Marie, Marie, ia să-mi spui tu mie. Marie, Marie, ia să-mi spui tu mie. Care floare nefloare, noaptea pe răcoare. Care floare nefloare, noaptea pe răcoare. Floarea câinului și adorului. Au floarea crinului și adorului. Aia floare nefloare, noaptea pe răcoare. Marie, Marie, ia să-mi spui tu mie. Marie, Marie, spui tu mie, ce frunză să-ți bace când vântul
nu face ce frunzește zbace când tu nu bați. Rumja popului și adorului, au frunza popului și adorului, aia frunză bace când vântul nu bace, aia frunză bace când vântul nu bace. De-aseară când m-am scoat și-n oglindă m-am uitat, măi la la la, m-am uitat ca să-mi văd fața și-am văzut când trece viața, la la la. Vine nevasta la mine, vine nevasta la mine, astăzi ziua ta bătrâne, atunci m-am pus la râs în noi, aoleu, un an mi-am mai trecut, măi la la. Mă sărută cu dulceață, cum făcea la tineriață, la-la-la. Ia cinci să-i pe dușmani, mă, tot încântă la mult ani, mă. Dar copii nu mă iartă, ai împătrânit, măi, tată, la-la-la. Ia cinci să-i pe dușmani, mă, tot încântă la mult ani, nu mă iartă, ai împătrânit, măi, tată, la la la. Și viața am învățat, să ajut omul supărat, măi, la la. Nu știu mai, nu știu rafiale, numai ca să-mi fac plășeale, iar om doamne din păcate, au și de numai sănătate, nu știu mai, nu știu rafiale, numai ca să-mi fac plășeale, iar om doamne din păcate, încă una ce-aș ruga, dacă doar ne s-ar putea, măi, să trăiești și să nu mori, păi copiii mii în zor, băiatușa mea fețiță, tu cu-i tata la guriță, să-i văd mari și învățați, măi, au la casa lor așezat, măi, la la. Poți să am prin casă, să mâncăm cu toți la masă. Asta, doamne, te-aș ruga, măi, apă-i fie voia ta, măi, la la. Let's go!
Măzură-ți când și să câți un joc ca pe Valea lui Cimoc. Noi obicei ne păstrăm, limba română o vorbim, cu ea ne mândrim, că limba mumii o lasă numai nebunii. Blăstămat să fie în casă limba al mumii care o lasă. Dar acum toți la joc. Muzica, hai doar.